Colinde, colinde, e vremea colindelor, căci viața se întinde asemenea oglinzilor și tremură brazii, mișcând lămuririle, căci noaptea de azi, când scântie stelele, se bucur copiii și fetele, de dragul Mariei își peaptănă pletele, de dragul Mariei și a Mântuitorului lucește pe ceruri o stea călătorului. Nașterea ta, Hristoase, Dumnezeul nostru, răsărit al lumii, luminat cu cunoștințe, că într-un dânsa, cei ce slujeau stelelor, de la stea s-au învățat să se închine ție, soarele lui dreptății, și să te cunoască pe tine, răsăritul cel de sus. Doamne, mărie ție!